Bună ziua, bună ziua. Deci, din studiourile, stați așa să dau drumul la microfon, că nu se aude microfonul. Una din principalele întrebări a fost dacă putem folosi tricourile de la bătaia cu apă precedentă. Da, puteți veni cu tricourile la bătaia cu apă precedentă. Cea de-a doua întrebare era cum putem ajuta. Cred că cel mai bun lucru pe care îl puteți face este să aduceți cât mai multe sticle de apă, întrucât la finalul bătăii cu apă noi vom aduna sticlele și le vom da la reciclare, iar banii îi vom dona. De asemenea, apa, se scurge apa, vom avea și apă la dispoziție și de asemenea apa o vom da naturii înapoi. Celelalte întrebări vă rugăm după pauza publicitară, că nu mai pot. Mulțumesc! Microfonul. Sperăm să nu... De ce ne scuze? De aici din... Mamă, cât e de rece! Trebuie să mai filmăm o dată ca să mă obișnuiesc. Ok. Mi-a tăiat suflarea. Așa. Am uitat și care erau întrebările acum.